Cum a zis că... Lasă-mă puțin, că chiar e ceva important. Termină-te cu căcaturile astea pe bune. Ce, plâng acum? Cu ăla? Dă-le și cu asta, dă-le morțile. Știi că nu e vina grupului Sudat? E vina lui Mihai, știu. E vina mea. Tu îmi cras prost în spate. Hai că vin și eu să filmez. Lăsa-mi spart cu. Dă-o turb aici. De-mă, tu ăsta. Fugi. Fugi cu... Nici eu cârpă. Cârpă tu. Stai puțin! Ia poftim! Oprește și șină. Deschide morții ei ușa. Aici, Mihnea. Nu ți-am zis să iei contactul și să-l pui? Păi să-l iei să-l pui instant, nu să oprești mașina. Mai mult! Țiplă, pare. Ăla. E mișto. Mie-mi place ăla. E mișto. Mișto, băie. Zi very cool. E ți trebuie. Atunci? Și aeroplanetară? Cred așa ceva. Ce? Dă-ne vina mea, frate, că s-a rupt. Nu, frate. Și dacă nu eram eu în spate și tu? Desface Dumnezeu pe asta, bă, să-mi va pula mea. Poți să repezi, te rog? Poți să repezi ce ai spus mai devreme cu o secundă? Gunoiul ăsta de 50 de ani care s-a rupt și nu e vina mea? Mi-aduc eu aminte perfect ce ai zis. Rup pe Olivia. Canelurile sunt bune. Păi e bine. Îi cumperi cu Olivia. Ți-a vomitat asta. Trebuie să cumperi. Bagă-ți frate în cur. Spart zi, exact Olivia. Mai știi, Mihai, când îți Pune-și băgai, pe aia jos. când îți băgai pietrișe. De când am spart-o, cât a trecut? Bă, jumătate de oră. Asta e, uite, reparație cu roană la secundă. Ce mai naiba? Ăștia la drifturi. Cu aia miroase tractori, ești nebun? Întreb aici din anul cursului. Cum adică? Ce crezi că mai desfăcut așa ceva până de când s-a fabricat planetara? Ăia mă de la drift, am văzut eu la Night Ride. Văzut eu. Din adamanti erau, frate, coroanele. Și nu pot să-l chem pe Thor să... Tor? Ce treabă are, mă, Tor? Bă, Superman, pe ăsta alții de... Astea ce, mă, ăștia? Nu știu, eu gură de Pepsi? 50 de lei îți dau cu aia dacă bei gura asta de Pepsi. Nico! Beau cu aia, că Pepsi nu mi și din papa, bă, ești prost, beau. Beau. Decil. Beau, hai! Pe 50 de lei? 50 de lei. Îți dai seama cât de boschetari ești dacă apar pe YouTube că ai punești băut tu asta ceva, pe 50 de lei? Ce că e Pepsi? Bă, Mircea, hai mă, nu plânge. E doar o coroană, Mircea. E doar o coroană. Ți-au și eu din chips. Că ți-am spart grupul, ți-am... Mai lua și grupul, mai lua și seara. Ia, frate, mănâncă și chipsurile. E 30, 36. Hai să plecăm în Timișoara. Planșă. Păi vezi că e Alin în Timișoara. Deci unde ai zis că se găsește planetară? Am văzut tu la 30 pe frate. Te dă loviți acolo, că s-a întâmplat acolo pe moment și e un tip care trece pe sine și zice, să te dai lovit, frate. N-arătăm numele, dar
Stai, Nici stai, țin, nu, stai. nici țin nu ți-am mai dat. Arată asta, Jim. Salut, deci ai de întâmplare planetară de 30 salut, am, dar nu pun... E nichic, care nu e nimic. Știi chiloții cu evacuarea cu chiloții? Da, mă, dar măcar lucește. Cu Sonax? Hai, da, cu Sonax! Vezi că șterge toba cu chiloții. Dar măcar lucește. Știi că eu nu sunt supărat, sunt mor de supărare. Mai există un filtru ăla poznece? Sunt trist cu adevărat. Bă, din păcate plecăm fără urs la Râșnov. Nicolas nu mai are talon. Dacă vedeți aici, mașina e stoc. Și cred că o să plecăm cu Golful.